Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să facem prezentarea la un server de metin nou-nouț. Premiul de început sunt costumele. Ne dă un pachet VIP de început cu max PV, cu semi și cu critică. Și niște costume, lingori de aur 10, o piatră curcubeu și un leopard. What? Fuck. Așa, să vedem cum se crește pe acest server. Primul rând, că asta vreau să văd. Se crește binișor. Avem și eventul clar de lună. Trebuie să iau mantii, da. O să facem prezentarea la pe ce creștem un level. Se crește bine. Ratele sunt rate la experiență 800, rată la Young 350, rată la obiecte 350, rata fierarului variabilă. De început, cum am zis, cufăr, VIP plus costum. Pe server există costume personalizate la donații. Server este PVM Easy. Sistem costum cu team bonusuri. Așa, sistem AFK, sistem Zeta, sistem peturi, sistem frizuri, sistem în fast SQ pe F5. Cetățean turmentat distruge itemurile. Bonusuri sunt fixe, în primul rând. Camera de cristal, turnul demonilor. În mapa beta de 95 plus pică Sihastru roșu, Sihastru albastru, portocaliu, verde, așa. Upgrade-uri noi beta. Dar o să vă las o imagine, ceva. Program eventuri săptămâni îl găsiți pe site. Așa, să începem cu NPC-urile. Primul rând. Uitați, Metin 2 Elias donații. Donațiile dumneavoastră în totalitate în plata de dedicatului pentru ca serverul să fie online cu mai mult timp. Să vedem de când e serverul. Salut! De cât timp este serverul deschis? Așa, să începem. Wow, serverul se deschis de 20 de minute și deja sunt ceva player. Așa, să vedem. Magazinul general. Să vedem ce are. Poțiuni. Sunt poțiunile. Piatra curcubeu e un Young. Wow. Frumos. Obiecte speciale. Este un fel de PvP mai mult, zic eu. Că texturile îmi plac. Da. Pietrele sunt plus 4. Aici avem cărțile, combo al. Avem și premii cu puncte, în primul rând. Perla albastră, albă, vișinie, lingot 250 cacam. Nu, n-am nevoie să cumpăr. Așa, Sun Hei. Nu merge, cred că acesta este pentru a te duce în level, să creezi levelul de la 95 plus, dar eu când am level nu pot. Magazinul, pescarul. Așa. Negustorul de arme. Avem bătălie plus 9, otrăvită plus 9. Acesta e un PvP mult, zic. Eu nu cred că trebuie să farmești cine știe ce decât pentru costume. Bonusurile sunt fixe. A, uite, și pentru asta, pentru armuri. Deci, pentru armuri se farmează. Depozitul, așa. Plătesc. Frumos, 0.
Ce să mai facem pe aici? Ne mai plimbăm. Așa, aici, la gardiani, să înființez o breazlă. Să vedem dacă pot să înființez. Nu, n-am nivelul 40. Ownerul este tot timpul. Online, dacă aveți nevoie de geme, îl aveți aici. Așa. Ajutor pentru evenimente. Uitați, aveți și aici. Artificii. Avem și noi artificii să dăm. La clar de lună pică rouă și suc de floare de piersica pe ele. Așa. Și rar, v-am zis cât e rata. Avem materiale de îmbunătățire. Uitați tot. Îmbunătățire cu plus. La grăjdar. Uitați că avem și informații despre. Owner e Sebi. Segiau e Vali. Geme Cristi. Young 350 în weekend 500. Server se numește Metendo Elias. Formația armăsar. Așa. Ok. Warrior aici. Pentru competiția X. Switchbot-ul aveți aici. În dreapta, colț. Vedem ce pe F5. Nimic, F6 nimic. F5. E de schimbat echipamentul. F6 e sistemul AFC. 7 fom nimic. Așa. Femeia bătrână ce ne dă? Stai să vedem. Frizuri. Uitați. Cu împotriva raselor. Frizuri 2. Tot așa. Frizuri 3 tot la fel. Marmură binecuvântată. Ne mai dă femeia bătrână. Tot ce avem nevoie. Așa, să vedem. Deschidem magazinul. Aici sunt cărți. Aura Sabii, Iureșu. Dacă nu vă place cu piatra curcubeu, faceți cu cărți, să vă simțiți ca la un PVM hard. Îmi scuzați că vorbesc așa, dar sunt obosit, sunt după somn. Vorbeam de turmentat, uitați-le aici. Aici războinic corp. What the fuck? Mi-a făcut asta. Am destul pe M. Stai să vedem dacă le dăm maxim și ultima evoluție. Nu înțeleg. Îi dau mesaj pe Skype. Probabil are treabă la server, că serverul e încă vrea să mai adauge texturi noi, nu știu ce vrea să mai adauge la el, dar oricum e frumos serverul. Bagă ceva nou. Ia să mai ce să mai creștem obiecte speciale. Manti, uite. Mantia curajului. El are puțină treabă la server și stă. I-am uitat la mantia. Da, uite ce.
Pe mine o să mă găsiți, cred, în fiecare weekend pe server, dacă vreți. Ce de scurt, să crește. Se crește destul de repede, zic eu. E PvP, trebuie doar să crești și să farmați. Farmați pentru armor, pentru costume, rest. La urmă trebuie să deveniți cei mai buni. Așa, hai cum. A venit gemul. Adică ownerul Alex. Da. Așa, aceasta este ultima armură. Asta se evoluează. Ultima armură. Și la armă cred că e beta, tot beta. Să dăm și arma. Așa. Să fac instruirea. Da, v-am zis. Ultima armă. Da, ultima armă este beta. Deci ultima evoluție este beta la itemuri. Da, și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați butonul de like și subscribe dacă nu sunteți încă abonat. O zi bună sau o seară plăcută, depinde de unde vă uitați. Vedere!